știu cât se știe, dar să știți că a fost proprie inițiativă și și-a dorit să facă lucrul ăsta, de-aia mai merită un rând de aplauze. Mulțumesc frumos, sunt Răzvan Doseanu, sunt avocatul domnului Viorel Pașca, familiei dumnealui și a colaboratorului și împreună cu echipa mea de avocați încercăm să aducem adevărul la lumină. Niște momente grele, sigur, pentru Viorel Pașca și familia dumnealui. Suntem la începutul unui drum greu, a unui proces care va fi de durată și care va fi cu siguranță epuizant. Vă mărturisesc că sunt impresionat de solidaritatea și de câți oameni sunteți alături de el. Vreau să vă rog să încercați să aveți încredere în autorități și în justiție. Personal, am încredere în DICOT, cunosc mulți oameni profesioniști de acolo și cred că dacă vom putea să ne apărăm în condiții corecte, vom putea să demonstrăm nevinovăția lui Viorel Pașca și a celor din jurul lui. Pașca e nevinovat! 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 Să vă spun că de-a lungul celor aproape 26 de ani de avocatură chiar am avut ocazia să reprezint inclusiv mulți infractori periculoși. Dar experiența cu Viorel Pașca și cu familia dumnealui, credeți-mă că a fost una impresionantă. Am învățat ceva din această experiență. Gândiți-vă că au fost zeci de ore în care n-au dormit, n-au mâncat, dar au stat cu capul sus și domnul Pașca, și soția, și copiii lui, și Delia Păcală, atât în fața anchetatorilor, cât și ulterior în fața magistratului care până la urmă a decis să-i lase în libertate. Uitați-vă la televizor să vedeți când se face câte o anchetă, toată lumea își trage bluga pe cap, își pune mâinile în fața ochilor, fuge de presă. În cazul domnului Pașca a fost total diferit. A stat senin, a zâmbit, a vorbit cu presa, nu și-a ascuns chipul, a încercat să răspundă tuturor întrebărilor, deși n-a fost ușor în fața întregii mass media care era acolo. A rămas cu zâmbetul pe buze și a spus că el rămâne încrezător și optimist că adevărul va ieși în final la lumină. Nu vreau să intru în detalii ce țin de proces, pentru că nu e locul și vrem să o facem în fața instanțelor, vrem să o facem în fața procurorilor, sperăm să accepte probele noastre, sperăm și sunt sigur că vor fi de bună credință. Aș vrea să vă spun un ultim lucru. De regulă, persoanele acuzate plâng, cer îndurare, cer clemență. Vreau să vă spun că niciunul dintre cei 6 reținuți, Viorel Pașca, soția, cei 3 copii și Delia Păcală, n-au plâns un moment, nu și-au pierdut nădejdea, au stat cu capul sus acolo și ce m-a impresionat cel mai mult, s-a pus problema și a fost întrebat: regreți? Și a spus Viorel Pașca: regret. Regret că n-am salvat mai mulți. Vă mulțumesc! Capul sus, Viorel! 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 Capul sus, Viorel!
Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel! Capul sus, Viorel!